Ca să arăt la lume. Ca să știe lumea. Ce faci? Că eu mă exprim. Ca să afle Guvernul Federației Ruse. Azi începe Olimpiada și au venit să-mi exprim nemulțumirea. Nemulțumirea că se încalcă drepturile omului. Fac un om de zăpadă. În felul ăsta mă exprim. Ăștia-s carabinierii noștri. Militari în termen. Sclavi. Cum numai în Federația Rusă, în Belarus și la noi au rămas. Ce zici, pe loc repaus? Să nu filmez? De ce? Păi cine e interzis? Ia întreabă-și de filmat, că s-ar putea șefii tăi să aibă altă părere. Dacă era primul cu care, aici e vorba de aplicare. Dar uitați aici. Matrioșca de zăpadă are gura legată, ce-o pățit? Matrioșca are gura legată pentru că asta exprimă ce se întâmplă în Rusia. Dacă un om iese în stradă și vrea să protesteze, imediat apar oameni care îl întreabă de sănătate, îl iau la comisariate numai pentru faptul că a încercat să exprime public un mesaj ca să-l poți transmite în spațiu public în Rusia, trebuie neapărat să-l faci în bucătărie și eventual dacă îl transmiți public, deja există riscul să fie reținut. Deci încălcarea drepturilor omului a atins cote de neexplicată în Rusia în ultimul timp. Domn președinte, ce are Hyde Park cu Olimpiada? Hyde Park, eu personal protestez alături de colegi și de baba de zăpadă împotriva unei țări seminaziste unde... Rusia, care a luptat împotriva fascismului, așa se laudă că e antifascist. Ei de regulă pretind că a luptat împotriva fascismului, dar tocmai fasciștii sau naziștii din Rusia repetă ca papagalii refrenul în cauză. În realitate, cei care luptă pentru democrație sunt închiși, stau prin închisori, prin ospicii sau se sinucid pe la ambasadele străine din Europa sau, de exemplu, în Olanda s-a întâmplat ultimul caz. Cine poate emigrează. De aceea protestăm împotriva acestei țări, împotriva tupeului ei, care a îndrăznit să organizeze cu concursul celorlalte țări, comunității internaționale, o olimpiadă, care de fapt ar trebui să fie într-o țară liberă, democratică, fără persecuții, așa cum se întâmplă în Rusia. Dar poate iei tu mapa și te duci și conduci. Da, păi... Armata rusă afară! Numai sapă, altceva nu. Opriți crimele din Transnistria! Asta e sistemul lor de referință. Ăștia sunt moldovenii iubiți de Rusia și de Putin. Bă, robilor, bă! Jos propaganda rusească! Fiți măturați și zăpați! Opriți crimele de la Nistru! Stop violating human rights! Permiteți libertatea cuvântului și libertatea protestului în Rusia! Rusia ești membru în Consiliul Europei! Respectă Convenția Europeană a Drepturilor Omului! Rușine Rusia! Russian Army go home! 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 Dictatorilor! Nu știu. Scoateți armata de ocupație din Moldova! Opriți exportul de terorism din Rusia! Armata rusă să plece acasă! Opriți presiunea asupra presei libere din Rusia! Stop state terorism! Opriți
Rusia! AITV e singura televiziune liberă din Moldova, prezentă la toate protestele Hyde Park. Și deschide mândâr, s-a trezit! Opriți crimele în Rusia! Voi sunteți așa, молодец sunteți. Armata rusă acasă!